Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună, de data aceasta la o lectură atemporală. N-am mai făcut de ceva vreme din lipsă de timp, așa că m-am gândit că ar fi potrivit să mai facem din când în când și câte o lectură atemporală. Ce înseamnă asta? O lectură care nu are o limită de timp. Ea fiind valabilă în momentul în care voi o urmăriți sau pur și simplu atunci când vă apare în viața voastră. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și lumea, Venus sau ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Trebuie să vă aduc aminte totuși că este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi, mai ales că vom lăsa cărțile să vorbească. Ele ne vor arăta domeniul despre care vor să ne vorbească și dat fiind acest lucru, cei care veți rezona lucrul ăsta îl veți vedea cu siguranță, cei care nu veți rezona niciun fel de problemă, lăsați aceste informații să zboare în univers pentru că sigur sunt pentru alte energii. Înainte de a începe lectura, ca de fiecare dată, cum v-am obișnuit, nu am cum să nu vă mulțumesc din suflet celor care sunteți aici să mă sprijiniți, sunteți aici lângă mine la fiecare lectură, nu pierdeți nicio lectură de-a mea, așa că vă mulțumesc din suflet pentru like-uri, pentru comentariile frumoase, pentru gândurile voastre bune și desigur pentru toate gesturile voastre de apreciere. Mii de mulțumiri tuturor, iar cei care sunteți noi aici pe canal, încă o dată, bun venit! Dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat, îmi cer scuze pentru bâlbâială sau pur și simplu v-a plăcut, dragilor, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Dragii mei dragi, haideți să vedem energia. Spune așa, vocea sufletului. Ascultă-ți vocea sufletului, ascultă-i chemarea, pentru că în felul acesta te vei regăsi pe tine însuți, pe tine însăți. Foarte profund acest mesaj. Probabil că vă aflați într-un moment în care vă puneți întrebări mai mult sau mai puțin filozofice, de genul, oare eu ce sens am? Oare eu, de fapt, de ce m-am născut? Oare eu, de ce nu pot avea ce are cutărică? Sau de ce nu pot realiza, uite cum a realizat altcineva? Aceste întrebări care, la un moment dat în viața fiecăruia dintre noi, mai mult sau mai puțin, mai intense sau nu, ne le punem cu toții, indiferent de zodie. Doar că, de data aceasta, se pare că vă macină pe unii dintre voi. Vocea sufletului, de fapt, poate să încerce să vă trezească, să încerce să vă facă să înțelegeți anumite aspecte ale vieții voastre în general sau poate anumite aspecte ale unei situații de interes pentru voi. În momentul în care sufletul nostru începe să-și pună tot felul de întrebări, e posibil ca și răspunsurile la acele întrebări să le regăsim tot în noi. Dar pentru a face acest lucru, trebuie să ne canalizăm atenția poate un pic mai mult asupra noastră, fără a fi interpretată ca un egoism. Haideți să nu mai filozofăm totuși și să vedem totuși dacă tarotul ne și dă o pistă, dacă ne dă un indiciu ce vine pentru dragii mei din Gemeni în următoarea perioadă de când ei urmăresc această lectură. Ce trebuie să știe dragii mei din Gemeni pentru următoarea perioadă. Ce le spune vocea sufletului? Despre ce este vorba? Haideți să vedem.
E vorba de ceva ce voi vă doriți de multă vreme. Unii dintre voi chiar poate din adolescență, din tinerețe, acum vorbim de mulți ani. De mulți ani. Aici avem elementul surpriză. Ia să vedem. Dragilor, e vorba de, în mare parte, ca să vă spun, e vorba posibil de o carieră profesională. O carieră profesională, ceva care să vă aducă stabilitate, un post mai bun. Poate vreți să terminați o facultate, poate vreți să faceți, nu știu, acel curs de specializare care pe voi să vă ajute să creșteți, cel puțin din punct de vedere profesional, în primul și în primul rând. Tocmai de aceea, acest mesaj care spune vocea sufletului este ceva, un proiect de suflet pentru voi, ceva ce voi vi-l doriți. E ceva ce la un moment dat a trebuit să renunțați din N motive. Și ca și cum strigă ceva în voi, măi, acum e ocazia. Acum este momentul să faci ceea ce este drag sufletului tău. Și avem acest paș de monede. Haideți să-l și clarificăm, ca să ne dea și mai multe informații. Clarificăm pașul de monede pentru dragii mei din Gemeni în următoarea perioadă. Interesant. Clarificăm șasele de cupe. Opa. Clarificăm regina de bâte. Clarificăm regina de bâte, te rog. Ho, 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 ho. Multe. Clarificăm 4 de bâte. Clarificăm împăratul. Nu cred. Ia să vedem cine a vrut să se ascundă aici. Toți așa. Numai un pic. Deci nu vreți să știți unde mi-au fugit cărțile sub birou. Atât de mult au vrut să se ascundă. Când am vrut să descifrez această energie, chiar m-am și lovit. Deci, interesant. Să căldeslușim acum. Clarificăm moderația. Și elementul surpriză. Clarificăm elementul surpriză. Mai multe. Clarificăm cu o carte elementul surpriză, te rog. Clarificăm elementul surpriză, te rog. Opa. Două, le lăsăm aici. Bun. Haideți, dragilor, să vedem cine se ascunde aici. Să vedem. Cum am mai spus, vai, mi-au căzut copăcei mei mici. Deci, tema dominantă, din câte văd eu aici, este legată foarte mult de învățare, de studiu, de dezvoltare pe plan profesional. Nu știu dacă zodia săgetător vă spune ceva sau poate cu siguranță unii dintre voi aveți în harta voastră astrală mai multe zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, poate chiar pe ascendent. Ce îmi spune acest lucru?
Moderația vine cu foarte multă răbdare. Ați avut foarte multă răbdare ori pentru a termina un curs, ori pentru a termina o facultate, vreun master, nu știu, o specializare. Ați, cum să spun, ați fost destul de, v-ați adaptat, ca să spunem așa, unei situații, ați găsit acel echilibru, să spunem așa, între a media între viața voastră socială, între muncă, între bani, a fost așa un cumul de factori pe care ați reușit să-l duceți cumva, să-l țineți în echilibru. Pajul de monede în această perioadă este preocuparea voastră și a ce dați voi foarte mare importanță în acest moment. Iar preocuparea voastră este aceea că vreți să construiți ceva stabil, sunteți dispuși să învățați, sunteți dispuși să munciți pentru un proiect, pentru o dorință, sunteți dispuși să începeți, cum am mai spus, un curs, o specializare, să terminați o școală care n-ați reușit, poate. De ce? Pentru că apare o oportunitate de muncă, poate nouă, un nou proiect care vouă vă poate aduce stabilitate pe viitor. Pe de altă parte, avem ce intervine, să zicem așa, sau ce poate influența, să spunem, această dorință de suflet, așa cum bine am văzut, un conflict mai vechi. Ori e un conflict mai vechi. Și când spun vechi, nu de acum, de vreo câțiva ani. Cu cineva din trecutul vostru, care într-un fel sau altul, să spunem așa, a avut un rol în decizia asta voastră. Ori că ați avut o tensiune, o ceartă, nu știu, cu cineva pe care îl cunoașteți de multă vreme și care parcă v-a ambiționat, parcă v-a făcut să vă dați seama, măi, dar eu chiar nu pot, mă face pe mine cu tărică, din vorbe, din fapte, din acțiuni. E ca și cum această situație v-a ambiționat pe voi. Dacă nu vorbim de un conflict, vorbim cu altcineva, vorbim de un conflict cu voi înșivă. Iar acest conflict s-a perpetuat de-a lungul anilor. O stare de tensiune internă pentru simplu fapt că poate că ați avut ocazie să acționați cu ceva timp în urmă și n-ați făcut-o. Iar asta poate crea un conflict interior. De ce n-am făcut-o când trebuia? Am avut ocazie atunci. Astea sunt stările alea conflictuale care se produc în interiorul nostru. Cum ar putea evolua? Ce ar putea apărea în această următoare perioadă? Să știți că ar putea apărea niște oferte. Niște oferte și nu una, chiar aș zice un pic mai multe. Avem o regină de bâte care va avea un anumit rol în această situație, zodii de foc, berbec, leu, săgetător. O energie cunoscută, chiar o energie care știe să iasă în evidență și care chiar te poate conduce către proiecte, către, cum să spunem, inițiative, poate să vă dea anumite sfaturi, da? Că sunt colegi de la muncă, că sunt persoane din cercul vostru intim, dar cumva vă stimulează. E acolo să vă stimuleze și să vedeți mai multe perspective, să vedeți mai multe oferte. Avem de asemenea o situație. Să vedem ce este ascuns, ce nu se exprimă liber, să spunem așa, sau ce te poate bloca sau opune rezistență. Avem spânzuratul. La voi, dragilor, aș spune că voi aveți un blocaj legat mai mult de
4 de bâte în această situație, să știți că nu este tocmai atât de optimist, să spunem. De ce? Pentru că are la bază spânzuratul și atunci se transformă un pic. Aș zice că voi v-ați acomodat prea mult. V-ați acomodat prea mult, v-ați complăcut într-un anumit confort și nu ați mai căutat provocări noi. Iar asta v-a ținut blocați cu spânzuratul aici. Aș zice că este nevoie câteodată, într-adevăr, să faci o pauză, da? Înainte să continui poate un proiect. Asta decât pentru a analiza respectivul proiect. Da? Și asta trebuie să o faci temporar. Dar la voi e ceva ce deja v-ați obișnuit. Și asta v-a creat acest confort. Este un confort care la un moment dat ne blochează și ne induce frica de nou. Cam așa. Cam asta ar putea să vă blocheze pe voi. Ce avem aici? Aici eram foarte curioasă. Voi trebuie să clarificați, trebuie să lămuriți sau să înțelegeți că există o energie un personaj de fapt care vă consumă energia. Vorbim aici de zodia Berbec, posibil, este o lectură totuși generală, colectivă, așa că eu îmi fac datoria să vă spun zodiile, dar rămâne fiecare să adapteze acolo unde rezonează, dar nu e obligatoriu neapărat. Împăratul, există o autoritate, o persoană cu autoritate, fie ea că e, știți că într-o familie e cineva cel mai mare în familie, într-o relație, în ce vreți voi, care are ultimul cuvânt, să spunem așa. Are o greutate, cuvântul său are o greutate, indiferent că poate să meargă și într-o direcție negativă, dar desigur și într-o direcție pozitivă, dar are o anumită putere de decizie. La voi trebuie să lămuriți ori aspectul vis-a-vis, un aspect anume vis-a-vis de această persoană, sau, dragii mei, este posibil ca unii dintre voi, nu știu, această persoană să fie reprezentată de un medic, chiar chirurg. Iar decizia acestui personaj e transformatoare pentru voi. Va aduce o schimbare impresionantă în viața voastră, ori pe partea medicală, ori am Berbec și Scorpion. Mai poate să fie, dacă nu vorbim de parte medicală, chiar de operație medicală, aș spune, putem vorbi de lămurirea vis-a-vis de o schimbare sau vis-a-vis de ceva ce trebuie terminat, trebuie finalizat. Pentru că alminteri, cu spadele aici, 4 de spade, dacă nu lămuriți, pe voi o să vă consume, cel puțin mental, o să vă consume foarte mult. Și indiferent cum o dăm, tot ajungem la o problemă de sănătate. Dar voi trebuie să lămuriți un aspect important cu o persoană importantă, care poate chiar să poarte orice fel de uniformă. O uniformă obligatorie, cum de exemplu sunt medicii, pompierii, polițiștii, orice persoană care are o anumită autoritate, dar care e obligat să poarte o anumită uniformă. Iar ce este interesant, în ce direcție merg energiile, situația. Să știți că anumite stări impulsive ale voastre
o anumită stare de nervoasă, agitată, impulsivă, vă poate scoate din acest echilibru. Vă poate scoate din acest echilibru și eu aș zice totuși că e posibil să-ți dai seama că ai amânat o decizie importantă tocmai pentru că ai încercat să mulțumești pe toată lumea. Și dacă până acum ați evitat tot felul de confruntări, s-ar putea să vă pierdeți răbdare. Și la un moment dat să vă dați seama, dom'le, eu trebuie să spun de fapt că și eu am nevoile și necesitățile mele. Și să o faci într-o manieră destul de impulsivă. Și atunci iese, se duce echilibru pe geam, pe ușă, afară, pleacă. Să știți că nu toate confruntările sunt negative. Câteodată este nevoie și de confruntări, sunt necesare. Atunci când ți se impun în mod gradual și permanent aproape anumite limite cu care voi nu sunteți de acord sau nu vă fac bine, atunci un gen ăsta de confruntare, să spunem, un dialog, fie el un pic mai energic, dar este necesar. Surpriza, elementul surpriză pentru voi îl aduce un doi de pâte alături de un cavaler. Dragii mei, voi veți ieși încet, încet. Veți ieși din, ca să zic așa, din această stare. Elementul pe care voi nu-l vedeți, de fapt, în acest moment, este că voi încet, încet ați început să ieșiți din această comoditate. Poate chiar fără să vă dați seama. Încet, încet, începeți să ascultați ceea ce sufletul vă spune. Și paradoxal, știți cine vă ajută? O energie de pământ, cu care voi ori veți avea un început de relație, un început de conexiune foarte bun. O energie de pământ, aur, fecioară sau capricorn, sau o persoană care în general este foarte molcomă, foarte calmă, răbdătoare, care nu se grăbește, care spune, știți vorba ardelenilor care de obicei, no, hai, bine, să merem. Dar e cineva care are o anumită, îți emană poate o anumită liniște sau poate pur și simplu se mișcă încet, dar sigur. Cavalerul de monede, cum știți bine, este cel mai lent cavaler, dar asta nu înseamnă că nu vine și cu rezultate. Așa că tocmai acest cavaler perseverent, stabil, responsabil, cu muncă constantă, cu răbdare, pe voi vă poate ajuta să ieșiți din această stare de comoditate, cum am mai spus, care nu prea vă face, sau de obișnuință, mai bine spus, care se pare că vă cam împiedică să faceți și ce vă cere sufletelul vostru. Dacă nu este un personaj, atunci putem vorbi chiar de voi. Dacă aveți un ascendent în zodii de pământ, atunci puteți fi chiar voi care, pur și simplu, fără să vă dați seama, fără să realizați, dar încet, încet, lucrurile parcă începeți să le schimbați. Începeți așa, să mergeți pas cu pas, încetul cu încetul, până veți ajunge la rezultatul, la acel început, la acel rezultat pe care voi vi-l doriți. Haideți să vedem acum și ce mesaj inspirațional, botanic am pentru voi, dragilor din Gemeni. Oho, ce-a sărit, ia să vedem. Avem chiar două și avem violete, ce frumos avem aici. Haideți să începem mai întâi cu hibiscus, care spune așa, frumusețe și fericire. Un lucru frumos este o bucurie veșnică. A spus-o John Keats.
Un lucru frumos este o bucurie eternă, practic. Cred că, în mare parte, vorbind așa un pic filozofic, hai să filozofăm un pic, este că, de fapt, ceea ce place sufletului tău și îl faci cu plăcere, întotdeauna te va face fericit, fericită. De asemenea, avem Violeta. Violeta îmi spune de credință și modestie. Și spune așa, modestia este o lumină strălucitoare care pregătește mintea să primească cunoaștere și inima o pregătește pentru adevăr. A spus-o Madame Guizot. Probabil că este un îndemn în, cum să spun eu, în a nu-ți pierde credința, nu-ți pierde modestia, de fapt în a nu pierde lucrurile care practic nu costă bani, ci pur și simplu ni le dezvoltăm pe parcursul vieții. A fi modest, a nu sări neapărat în evidență, de fapt înseamnă a deveni mai înțelept, a primi cunoașterea. Se spune că înțelepciunea vine din doi factori foarte importanți. Prin cunoaștere, prin faptul că deprindem grămadă de cunoștințe, indiferent de ce domeniu, și, de asemenea, înțelepciunea vine prin propriile experiențe de viață. Așa că, odată ce deprinzi înțelepciune atât din experiențele proprii, cât și din ceea ce voi vreți să știți prin cunoaștere, cu siguranță asta vă ajută să traversați și probleme, de exemplu, sentimentale, să le înțelegeți mai bine sau să vă înțelegeți, de fapt, propriul adevăr. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Sper că v-a plăcut, sper că unii dintre voi ați rezonat și poate chiar a putut să vă ajute în situațiile care sunt de interesul vostru. Eu vă mulțumesc oricum că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la lecturile noastre obișnuite săptămânale, eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și desigur nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.